Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Mulți dintre voi mi-ați cerut să facem videoclipuri despre tăierile la pom bătrâni și asta o să fac și azi. O să fac o tăiere la acest măr din spatele meu. Este un măr, dacă nu mă înșel, are vreo 23-24 de ani. Este un măr dulce, văratic, îi spunem noi. Este un măr care drajonează și care își poartă gena. Din punctul meu de vedere, drajonii acestui măr sunt cei mai buni portaltoi sălbatici pe care putem face acest lucru. Este un măr care fructifică odată la 2 ani și bineînțeles că în el o să vă arăt, am și 2 altoi de măr domnesc, un măr din zona noastră de iarnă pe care am vrut să-l salvez și în momentul acela n-aveam unde să-l altuiesc și așa l-am altoiat în coroana acestui măr. Aș putea spune că toate regulile care le-ați văzut în celelalte videoclipuri ar fi valabile în tăierile acestor pomi bătrâni. Dar este părerea mea personală, din experiența mea, m-aș limita doar la ceea ce o să vă arăt și dumneavoastră imediat, doar la secțiunile absolut necesare la acești pomi bătrâni. De ce? Pentru că ei sunt foarte viguroși și orice tăiere intensiv, orice intervenție puternică asupra coroanei va genera niște creșteri masive. Niște creșteri de întinerire, de lacome care vor consuma toată seva pomului și poate deteriora. Și tocmai de aceea aș aplica câteva principii simple pe care o să vi le spun și dumneavoastră. Și m-am gândit să realizez videoclipul de azi în felul următor. Acționăm pe un segment, pe un anumit principiu, mă veți vedea cum lucrez în coronament și după aceea vă explic de ce. Pentru că va trebui să lucrez cu scara. Am și strada aproape, se vor mai auzi mașini pe zgomotul de fond și, așa cum am spus, n-am putut să merg într-o grădină unde a fost liniște, unde am alte livezi, pentru că sunt cu casa în lucru, iar aceste videoclipuri le fac pentru dumneavoastră în momentul în care mai au o pauză, mai beau o cafea, mai beau un pahar cu apă, ceva și mai fac un videoclip, mai ales că fac și ceva util, că oricum trebuia să-l tai. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba și care sunt principiile pe care eu personal le urmez atunci când tai pomii bătrâni. Și voi începe acest clip prin a vă spune că prima acțiune pe care o voi face, voi tăia toate lacomele acelea verticale care au plecat din coronament. Exact cum le vedeți și dumneavoastră acolo. De ce? Pentru că acestea, una, îmi creează aglomerare în partea superioară a pomului și totodată consumă toată seva pomului, ne lăsând aceste resurse să meargă într-adevăr la bulsele de rod, la ramurile care într-adevăr fructifică. Și haideți să vedem cum facem acest lucru.
Destul de greu ce fac eu, nu? Mai avem puțin în partea de sus, că acolo am 2 altoi de domnești. Și după ce terminăm cu acesta, vă explic imediat ce am făcut. Dragilor, 90% din treabă este făcută. Mai am puțin să intervin pe aceste părți inferioare și laterale, pentru că acolo sunt mai multe ramuri de rot și imediat o să intervin și o să vă arăt ce fac și acolo. Dar până atunci, haideți să vă spun ce am făcut eu în partea de sus. Întotdeauna la pomii bătrâni, pentru că de fapt și de drept despre acest lucru este vorba, trebuie să tragem rodul cât mai aproape de trunchi, cât mai aproape de sarpantele principale și de trunchiul pomului. Și tocmai de aceea, toate ramurile acestea care cresc vertical, groase, masive, acestea trebuie îndepărtate, cât mai aproape de locul în care ele se îmbină cu ramura principală. Același lucru am făcut și eu în acea zonă. Totodată, la pomii bătrâni ar trebui să interveniți și să secționați, să îndepărtați toate ramurile care au fost rupte anii anterior, care prezintă urme de boală sau care prezintă alte acțiuni mecanice în care vă dați seama că acestea sunt deteriorate. Întotdeauna veți face și acest lucru. Mai puteți face exact cum am procedat și eu pe centru, aerisiv. Veți tăia și ramuri mai groase și ramuri mai subțiri, astfel încât să aerisiți puțin zona centrală a coroanei pomului, exact cum am făcut și eu aici. Veți mai face niște tăieri de întinerire. Vedeți dumneavoastră acele mlădițe care le-am lăsat eu. Unele sunt garnisite cu rod, unele sunt tinere. Acelea au rolul de stimulare a creșterii, de întinerire. Eu unul așa procedez și anul viitor, când voi face următoarele tăieri, stimulez creșteri și de acolo îmi aleg. Bineînțeles că a trebuit să reduc și a trebuit să mențin coroana acestui pom din cauza la acele fire de curent pe care le vedeți dumneavoastră acolo. I-am dat o formă a coroanei mai aplatizate, dacă pot spune așa, pentru că urmăresc puțin și umbra în grădina mea, dar totodată, cu cât coroana este la pomii aceștia este un pic mai mare, cu atât poate capta mai bine lumina solară. Ce aș mai putea spune? Acestea sunt regulile de bază la tăierile de pomi bătrâni. Bineînțeles, încercați să nu faceți niște tăieri masive, niște tăieri foarte intensive, pentru că acestea, așa cum v-am spus, vor genera niște creșteri foarte puternice și după aceea veți ajunge la rezultatul care o să vi-l arăt eu jos când vom termina treaba. Dar până atunci, haideți să umblăm și prin aceste ramuri de rod, prin aceste burse de rod în partea inferioară, iar la urmă voi lua telefonul și voi încerca să vă detaliez în fiecare în parte cam ce am făcut eu acolo. Așa cum v-am spus, acum vom intra în părțile acestea de rod din jos, vom tăia tot ce este vertical, vom aerisi, vom face stimulări de creștere și normare a rodului. Acestea două de aici au fost tăiate cu drujba de lucrătorii care am avut în curte la casă, nu sunt tăieri făcute de mine, acelea pe acea ramă.
tu bine. Ce face, mami? Mami, ce face? Hai că imediat te vine, tati și mine. Dragilor, acesta este rezultatul a 2 ore de muncă. Un pom curățat și un malder de crăci. Bineînțeles, aceasta este tehnica mea. Poate unii dintre dumneavoastră mă vor contrazice. Dar, în general, acești pomi bătrâni nu trebuie intervenit extraordinar de mult la ei, deși eu am intervenit puțin mai mult, aș putea spune, pentru că acum un an nu a fost toaletat, deoarece eu în perioada în care se făcea acest lucru, eu nu am fost acasă. Și astfel am făcut, așa cum v-am zis, prima dată. Încercați să tăiați toate ramurile care pleacă vertical, mai ales cele din partea de sus a coronamentului. După aceea și cele care pleacă din partea centrală și din partea de jos. Faceți aerisiri. Întotdeauna la pomii bătrâni veți observa că toate ramurile sunt încălcite una peste alta. Mai renunțați dintre ele, mai faceți aerisiri. Toate tăierile pe care le faceți pe lacume, faceți-le cât mai aproape de locul de aderență al acesteia de ramura principală, pentru a nu mai degaja alte creșteri. Întotdeauna ramurile mai lungi care au fost garnisite cu rod, faceți câteva scurtări la ele la o treime, pentru că vă ajută foarte mult pentru a stimula creșterea și pentru a întreține rodul care deja există pe acea ramură. Crăcile și ramurile care sunt uscate, deteriorate sau sub orice formă le îndepărtați. Dacă observați semne de boală mai intense, vreo crăpătură mai puternică, vreun atac de lepidoteră, vreo ceva, îndepărtați de asemenea ramura și cam acest lucru se face. Îmi pare rău, nu puteam să filmez cu telefonul în coronament acolo, ați văzut, am lucrat cu scară, este destul de înalt și nu am putut detalia exact ceea ce fac, dar v-am spus principiile pe care ar trebui să le faceți și singurul lucru care vă mai rămâne este să vă apucați de treabă. Nu este un pom de intensivă, nu este un pom la care urmăresc să-mi facă un rod extraordinar de mare, de frumos, de calitativ. Mă interesează să rodească și totodată să-mi țină și puțină umbră în curte, deși anul ăsta nu știu câtă umbră îmi va ține pentru că am redus suficient la el. Sper că a fost pe placul dumneavoastră acest videoclip, deși nu a fost atât de detaliat ca celelalte. Până la următorul material, eu vă doresc tot binele din lume și dacă aveți întrebări, lăsați-le în secțiunea comentarii. O seară minunată vă doresc pentru că a venit noaptea.